Viață făcătorul care din Tatăl purcede, cel ce împreună cu Tatăl și cu Fiul este închinat și slăvit, care a grăit prin proroci. Într-una sfântă, sobornicească și apostolească biserică, mărturisesc un botez spre iertarea păcatelor, aștept învierea morților și viața veacului ce va să fie. Amin. Te-ai unit cu Hristos. M-am unit cu Hristos. Și crezi Lui. Cred Lui ca unui împărat și Dumnezeu. Te-ai unit cu Hristos. M-am unit cu Hristos. Și crezi Lui. Cred Lui ca unui împărat și Dumnezeu. Te-ai unit cu Hristos. M-am unit cu Hristos. Și te închin Lui. Mă închin Tatălui și Fiului și Sfântului Duh, trăim cele de o ființă și nedespărțite. Binecuvântat este Dumnezeu care voiește ca toți oamenii să se mântuiască și la cunoștința adevărului să vină, acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Domnului să ne rugăm. Doamne, miluiește! Stăpâne, Doamne, Dumnezeul nostru, cheamă pe robul tău, dragul George, către luminarea ta cea sfântă și îl învrednicește de acest dar mare al Sfântului Botez. Dezbracă-l pe el de omul cel vechi și îl înnoiește pentru viața de veci. Și umple de puterea Sfântului Duh spre unirea cu Hristos, ca să nu mai fie el de acum fiu al trupului, ci fiu al împărăției tale. Cu bunăvoința și cu harul lumea născut Fiului tău, cu care ești binecuvântat, împreună cu prea Sfântul și bunul și de viață făcătorul tău Duh, acum și pururea și în vecii vecilor. Binecuvântată este împărăția a Tatălui și a Fiului și a Sfântului Duh, acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Cu pace Domnului să ne rugăm. Pentru pacea de sus și pentru mântuirea sufletelor noastre, Domnului să ne rugăm. Doamne, miluiește! Pentru pacea toată lumea, pentru bunăstarea Sfintelor lui Dumnezeu Biserici și pentru unirea tuturor, Domnului să ne rugăm. Doamne, miluiește! Pentru Sfântă Biserica aceasta și pentru cei ce cu credință, cu evlavie, și cu frică de Dumnezeu intră întrânsa, Domnului să ne rugăm. Doamne, miluiește! Pentru preasfințitul Părintele nostru Lucian, episcopul Caransebeșului, pentru cinstita preoțime și cea întru Hristos diaconime, și pentru tot clerul și poporul, Domnului să ne rugăm. Doamne, miluiește! Pentru conducătorii țării noastre, pentru mai mari orașelor și satelor și pentru astea cea iubitoare de Hristos, Domnului să ne rugăm. Doamne, miluiește! Pentru ca să se sfințească apa aceasta, cu puterea, cu lucrarea și cu venirea Sfântului Duh, Domnului să ne rugăm. Doamne, miluiește! Ca să se trimite ei harul izbăvirii și binecuvântarea Iordanului, Domnului să ne rugăm. Doamne, miluiește! Pentru ca să vină peste apa această lucrare acea curățitoare a treimii cele mai presus de fire, Domnului să ne rugăm. Doamne, miluiește! Pentru ca să ne luminăm noi cu luminarea cunoștinței și a dreptei credințe prin venirea Sfântului Duh, Domnului să ne rugăm. Doamne, miluiește!
ca să se arate apa aceasta, izgonitoare de toată bântuiala vrășmașilor, celor văzuți și a celor nevăzuți, Domnului să ne rugăm! Doamne, miluiește! Pentru ca vrednic să se facă de împărăția cea nestricăcioasă, cel ce se botează într-o aceasta, Domnului să ne rugăm! Doamne, miluiește! Pentru acesta care vine acum la Sfânta Luminare și pentru mântuirea lui, Domnului să ne rugăm! Doamne, miluiește! Pentru ca să se arate El Fiul al Luminii și moștenitor al veșnicilor bunătăți, Domnului să ne rugăm! Doamne, miluiește! Pentru ca să se facă El împreună sădit și părtaș morții și învierii lui Hristos, Dumnezeul nostru, Domnului să ne rugăm! Doamne, miluiește! Pentru ca să-și păzească El haina botezului și logodirea Duhului neîntinată și fără prihană, în ziua cea înfricoșătoare a lui Hristos, Dumnezeul nostru, Domnului să ne rugăm! Doamne, miluiește! Pentru ca să se facă lui apa aceasta, baia nașterii din nou spre iertarea păcatelor și spre îmbrăcăminte de nestricăciune, Domnului să ne rugăm! Doamne, miluiește! Pentru ca să audă Domnul Dumnezeu glasul rugăciunii noastre, Domnului să ne rugăm! Doamne, miluiește! Pentru ca să fim izbăviți El și noi de tot necazul, mânia, primejdia și nevoia, apără, mântuiește, miluiește și ne păzește pe noi, Dumnezeule, cu harul Tău! Doamne, miluiește! Pe preasfânta, curata, prea binecuvântată, mărita stăpâna noastră de Dumnezeu născătoarea și pururea Fecioară Maria cu toți sfinții, să o pomenim! Sfântă născătoare de Dumnezeu, miluiește-ne pe noi! Pe noi înșine și unii pe alții și toată viața noastră lui Hristos Dumnezeu, să o dăm! Ție, Doamne! Îndurate și milostive Dumnezeule, care cercetezi inimile și rărunchi, iar cele ascunse ale oamenilor numai Tu le știi. Căci nu este lucru ascuns înaintea Ta, ci toate sunt goale și descoperite înaintea ochilor Tăi. Care știi și cele ce sunt despre mine, să nu te scârbești de mine, nici să te întorci fața Ta de la mine, ci treci cu vederea greșelile mele în ceasul acesta, cel care treci cu vederea păcatele oamenilor când se pocăiesc și îmi spală necurăția trupului și întinăciunea sufletului și pe mine întreg cu totul mă sfințește, cu puterea Ta cea nevăzută și cu dreapta Ta cea duhovnicească. Pentru ca nu cumva, propovăduind eu altora slobozirea și făgăduind-o cu deplină încredințare în iubirea Ta de oameni cea negreită, să mă arăt eu însumi netrebnic rob al păcatului. Așa, Stăpâne, Cel ce singur ești bun și iubitor de oameni, să nu mă treci, să nu mă întorc umilit și înfruntat, ci îmi trimite mie putere de sus și mă întărește spre slujirea acestei taine mari și cerești. Și fă să ia chip Hristosul Tău acesta, în acesta ce se va naște din oprina mea nevrednicie și îl zidește pe temelia apostolilor și a prorocilor Tăi și să nu-l surb, ci să dește-l pe el sădirea adevărului în sfânta Ta sobornicească și apostolească biserică și să nu-l smulgi ca sporind el în dreaptă credință să se slăvească și prin el preasfântul Tău nume, al Tatălui și al Fiului și al Sfântului Duh, acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Mare ești, Doamne, și minunate sunt lucrurile Tale și niciun cuvânt nu este de ajuns spre lauda minunilor Tale. Mare ești, Doamne, și minunate sunt lucrurile Tale și niciun cuvânt nu este de ajuns spre lauda minunilor Tale. Mare ești, Doamne, și minunate sunt lucrurile Tale și niciun cuvânt nu este de ajuns spre lauda minunilor Tale. Toate aducându-le dintr-o neființă într-o ființă, cu puterea Ta ții făptura și cu purtarea Ta de grijă chivernisești lumea. Tu din patru stihii ai așezat făptura, cu patru vreme ai încununat curgerea anului. De Tine se cutremură toate puterile îngerești, pe Tine te laudă soarele, pe Tine te slăvește luna. Ție se pleacă stelele, pe Tine te ascultă lumina. De Tine se îngrozesc adâncurile, Ție slujesc izvoarele. Tu ai întins cerul ca un cort, Tu ai întărit pământul peste ape. Tu ai îngrădit marea prin nisip, Tu spre răsuflare ai revărsat aerul.
Puterile îngerești ție slujesc și cetele arhanghelilor ție se închină. Heruvimii cei cu ochi mulți și serafimii cei cu câte șase aripi, împrejur stând și zburând de frica slavei tale cele necuprinse se acoperă. Că tu, Dumnezeu, fii necuprins de gând și de cuvânt și fără de început, ai venit pe pământ chipul nostru luând într-o asemănare omenească, făcându-te. Că n-ai răbdat, Stăpâne, pentru îndurările mile tale să vezi neamul omenesc chinuit de diavolul, ci ai venit și ne-ai mântuit pe noi. Mărturisim harul tău, vestimila ta, nu ftăinuim facerea ta de bine. Toată firea omenească ai izbăvit-o, pântă cele fecioarele ai sfințit cu nașterea ta. Toată făptura te laudă pe tine, cel ce te-a arătat, că tu, Dumnezeul nostru, pe pământ te-ai arătat și cu oamenii petrecut. Tu, trimițând din cer pe Duhul tău cel sfânt, ai sfințit curgerile Iordanului și capetele balaurilor care se încuibaseră acolo le-ai sfințit, le-ai zdrobit. Tu însuți, dar iubitorule de oameni împărate, vino și acum cu pogurârea Sfântului tău Duh și sfințește apa aceasta. Amin. Tu însuți, dar iubitorule de oameni împărate, vino și acum cu pogurârea Sfântului tău Duh și sfințește apa aceasta. Amin. Tu însuți, dar iubitorule de oameni împărate, vino și acum cu pogurârea Sfântului tău Duh și sfințește apa aceasta. Amin. Și ideei harul izbăvirii, binecuvântarea Iordanului, fă-o pe ea izvor de nestricăciune, dar de sfințenie, dezlegare de păcate, vindicare de boli, diavolilor pieire de puterile cele potrivnice neatinsă, pline de putere îngerească, să fugă de la apii smași și zidirii tale, că am chemat, Doamne, numele Tău cel minunat, slăvit și înfricoșător pentru cei potrivnici, să se zdrobească sub semnul chipului crucii tale toate puterile cele potrivnice. Amin. Să se zdrobească sub semnul chipului crucii tale toate puterile cele potrivnice. Amin. Să se zdrobească sub semnul chipului crucii tale toate puterile cele potrivnice. Amin. Să se depărteze de la noi toate nălucirile cele din văzduh și nearătate și să nu se ascundă în apa aceasta Duhul cel întunecat. Rugăm-ne ție, Doamne, să se pogoare la acesta care se botează Duh Ficlean, care aduce întunecare gândurilor și tulburare cugetului. Și tu, Stăpâne, toate arată pacea asta, apă de izbăvire, apă de sfințire, curățire trupului și sufletului, dezlegare legăturilor, iertare păcatelor, luminare sufletului, baie de-a doua naștere, înnoire Duhului, har de înfiere, îmbrăcăminte de nestricăciune, izvor de viață. Că tu, Doamne, ai zis, spălați-vă și vă curățiți, scoateți vicleșugurile din sufletele voastre. Tu ne-ai dăruit nouă de sus a doua naștere prin apă și prin Duh. Arată-te, Doamne, în apa aceasta și da acestuia care se botează să se schimbe prin ea, să lepede pe omul cel vechi stricat de poftele înșelăciunii și să se îmbrace în cel nou care este înnoit după chipul ziditorului său. Ca fiind împreună sădit cu asemănarea morții tale prin botez, să se facă părtaș în vierii tale și păzind darul Sfântului tău Duh și sporind așezământul Harului, să ia plata chemării celei de sus și să se numere cu cei întâi născuți înscriși în cer, întru tine Dumnezeul și Domnul nostru Iisus Hristos. Că ție se cuvine slava, puterea, cinstea și închinăciunea, împreună cu cel fără de început al tău, Părinte, și prea sfântul și bunul și de viață făcătorul tău, Duh, acum și pururea și în vecii vecilor. Pace! Care celor ce erau cu noi încurabile trimis porumbelul având în gură ramură de măslin, semnul împăcării și al mântuirii din potop. Și ai închipuit prin acelea taina harului și ai dat rodul măslinului spre împlinirea sfintelor tale taine, care prin el ai umplut de Duhul Sfânt pe cei ce erau în lege, iar pe cei ce sunt în hari faci și desăvârșiți. Însuți binecuvintează și acest un de lemn, cu puterea, cu lucrarea și cu pogorârea Sfântului tău Duh, ca să se facă acesta ungere de nestricăciune, armă dreptății, înuire sufletului și trupului, izgonirea toată lucrarea deavolească spre lăturarea tuturor răutăților, pentru cei care se umplu credință sau vor și gusta din el, spre slava ta și a umea născut Fiului tău, și a prea Sfântului și Bunului și de viață Făcătorului tău, Duh, acum și pururea și în vecii vecilor. Să luăm aminte! Să luăm aminte! Binecuvântat este Dumnezeu, Cel ce luminează și sfințește pe tot omul care vine în lume, acum și pururea și
și în vecii vecilor. Se unge robul lui Dumnezeu, dragul George, cu îndelemnul bucuriei, în numele Tatălui și al Fiului și al Sfântului Duh, spre ascultarea credinței, spre tămădurea sufletului și a trupului, mâinile tale m-au făcut și m-au zidit ca să umble în cărările tale. Dragul, ascult. Să pregătiți ăsta. Da. Nu, țineți-l în această față. Să-l aveți pregătit așa. Se botează robul lui Dumnezeu, Dragoș George, în numele Tatălui și al Fiului și al Sfântului Duh, acum și pururea și în vecii vecilor. Dacă robului Dumnezeu, Dragoș George, în haina dreptății, numele Tatălui și al Fiului și al Sfântului Duh, acum și pururea și în vecii vecilor. Dă-mi-e haină luminată, cel ce te îmbraci cu lumina, ca și cu o haină, mult milostive Hristoase, Dumnezeul nostru. Fericitul acesta fără de lipsă și cărora s-au acoperit păcatele. Fericit bărbatul căreia nu-i voi socoti Domnul păcatul, nici nu este în gura lui vicleșug. Că am tăcut îmbătrânindu-mi oasele mele când strigam toată ziua, că ziua și noaptea s-a îngreunat peste de mine mâna ta și am căzut în suferință când ghimpele tău mă împungea. Păcatul meu l-a cunoscut și fără de legea mea n-am ascuns-o împotriva mea. Zisa, mărturisi voi fără de legea mea Domnului și tu ai iertat nelegiuirea păcatului meu. Pentru aceasta se va ruga către tine tot cuviosul la vreme potrivită, iar potop de ape multe de el nu se va apropia. Tu e scăparea mea din necazul ce mă cuprinde, bucuria mea, izbăvește-mă de cei ce m-au înconjurat. Înțelepțiți-te voi și te voi îndrepta pe calea aceasta pe care vei merge, aținti voi spre tine ochii mei. Nu va fi ca un cal și ca un catâr, la care nu este pricepere, cu zăbală și cu frâu fălcile lor voi strânge ca să nu se apropie de tine. Multe sunt bătăile păcătosului, iar pe cel ce nădăjduiește în Domnul, mila îl va înconjura. Veseliți-vă în Domnul și vă bucurați dreptilor și vă lăudați tot ce-i drept la inimă. Așa să vină lumina voastră în ziua, ca văzând faptele voastre cele bune să slăvească pe Tatăl vostru, cel din ceruri, Domnului să ne rugăm. Doamne, miluiește! Binecuvântat ești, Doamne Dumnezeule, a toți iitorule, izvorul bunătăților, soarele dreptății care celor ce erau într-un întuneric, te-ai strălucit lumina mântuirii, prin arătarea unui a născut Fiului Tău și Dumnezeului nostru. Și ne-a dăruit nouă nevrednicilor fericita curățire prin Sfântul Botez și dumnezeiasca sfințire prin